Lilia, tu ți-ai cumpărat încă un Dyson de pe cardul meu, sau? Nu, de ce? Văd că mi-ai dispărut toți banii de pe card. N-am cumpărat nimic, dar cred că așa trebuie. Poftim, cum adică așa trebuie? Cum adică? Așa trebuie să ne dispară toți banii de pe card? Lilia, ce ai făcut? Nu te teme. Acum și o să-ți vină și mai mulți bani. Și o să mulțumești. Lilia, cu fiecare cuvânt încep să mă tem tot mai tare și mai tare. Ce ai făcut? Tu știi că eu am un unchi în Australia? Nu ne-ai spus niciodată. Nu ți-am spus niciodată pentru că nici eu nu știam. Azi am aflat. Și cum ai aflat? Mi-a scris un e-mail. Așa și... Și unchiul ăsta e milionar. Tu ai un unchi milionar. Da, el a moștenit de la părinții lui câteva milioane de euro. Lilia, tu simți că ceva nu se leagă aici. Bun, el e fratele lui mamta sau lui tătictu? Nu m-am întrebat, dar și contează. Lilia, cum și contează, Lilia? Tu înțelegi că părinții unchiului tău ar trebui și părinții părinților tăi, adică buneii tăi. Wow! Și cum buneii tăi au lăsat moștenire lui unchiul tău dacă buneii tăi îți vii, Lilia? Stai... Și nu numai că-ți vii, Lilia, dar îi vai și amar de pensia lor că n-au și mânca, n-au și pune pe masă, Lilia. Cum adică... Unde-s banii de pe card, Lilia? La unchiul? Care unchi? Unde-s banii de pe card? Ce-ai făcut, Lilia? Uite, mi-a scris prin e-mail că îmi lasă moștenire 1.000.000 de euro. Așa, și unde-i moștenirea? Și mi-a zis să-i dau datele de la card. Că nu poate să-mi trimite 1.000.000 de euro prin poștă. Nu, Lilia, îți trimite 1.000.000 de euro prin transfer, îți făcea. Și pe telefon îți vine notificare că ți-o trimit 1.000.000 de euro, tu așa ți pe ei. Da? Lilia, cum să dai, Lilia, datele cardului, Lilia? Cătălin, dacă e unchiul meu, e sânge de la sânge. Lilia, termină, n-ai nici un unchi milionar și nici bunei milionari n-ai. Cum așa? Bunelul Mihai avea o stână cu oi. Poate de acolo o fi făcut. Doamne, Doamne, cu ce ți-am greșit? Scuză-mă, Cătălin. Niciodată, Lilia, dar niciodată nu dai parolele de la card sau datele de la card sau date personale sau date din buletin. Niciodată nimănui, mai înțeles? Bine. Dar am mai primit un mesaj azi. Ce mesaj? Scria să transfer 100 de lei pe un număr ca să particip la un concurs. Da, puteam câștiga o mașină. Nu trimite nică, mișună. Am transferat deja. Bravo.